să ajungă mingea la tine. Aia, vreau și eu! Hai! Gândiți-vă! Hai! Hai! Trăm sus! Trăm sus! Hai să zici la sus! Ne faci pe doar mai jos! Ia! Mai jos! Acum! Acum doi! Haide, mă! Bă, iar fluier, bă, orice. Bom. Hai! Hai de acolo! Ia-ți om, Dani, între poartă și el, Dani. Vezi că-ți pleacă. Roberțel, Roberțel! Hai, Roberțel! Achim pleacă de acolo. Toma mai aproape de el. Închide portarul, plecați portarul! O ia Iane, bă! Hai, stai! Da, domnule! Stai acolo, Roberțel! Roberțel, coboară acolo! Lași-o, acolo stai! Cere mingea! Roberțel, cere mingea! Urcă-mă! Urcă-mă el! Și toată! Urcă! Șut! Doar pe tine, băi, aia de bă! Doar! Dă-ne, joacă! Bravo, Toma! Achim, ia-ți om! Dani! Dani! Haide, domn, vină! Bravo, urcă! Dă-te-ai, bate acolo! Hei! Stai pe linie, acolo să nu mai dea în față. Stai pe linie, dar nu stai lateral, că nu dai în fața porții dacă stai acolo, că lași spațiul ăla. Nu te mai face! Nu te mai face! Găsi-vă! Bravo! Haide! Bate faul! Joacă-l, Toma! Joacă-l, Toma! Toma, tu! Nu-i nimic, ia-ți om!
Robert, e a treia oară când te ia în interior de acolo. Ia o mână. Mai simplu. Roberțel, doar în interior te ia. Foarte bine, bravo! La poziția ta! Mergi cu presiune, aia acolo, du-te aia, rețin, nu mai stângă! Hai! Hai de aia! Vreau ușor, bă, băiatul, bă, Iane! Vreau ușor! Trebuie să nu mișcă. Mamă, bravo copii! Hai, Darin, bravo! Du-te, du-te! Bravo! Ah! Hei, faul, am împins, băi! Dani, deschide-te față de adversar! Dani, aici adversar, unde poți să te duci? Dani pleacă, Roberțel vino. Nu acum, că dă mingea lor. Hai, Roberțel, aaa! Hai, Tomiță, hai, Tomiță! Bravo, bă! Repede! Bravo, bă! Hai! Hai, Darius! Dario! Darin, hai! Bate repede! Nu trebuie să faci, nu dacă poți să faci repede. Deschide-te acum, că ai dat asta, n-are Dă-i, dă-i, hai! Mai. Dani, du-te cu omul tău. Roberțel, dreapta puțin, că dă cu stângul. Asta era mișto. Vino, vino, Roberțel, vino repede aici, la bine. Aici, Roberțel. Și acum du-te în interior. Și vino Achim aici. Vino Achim. Mai aproape de el. Achim. Achim în interior, Ia-ți-o, lasă mână. Pleacă, Răzvan, vino și pleci. Și pleci. Bravo. Răzvănesc. Și pleci. Să nu mai poate tău, tu este, să nu mai poate tău. Hai, urcă, urcă.
Nu-i poate, nu-i Joacă poate. repede. Dă-o, Dari. Joacă că a atins. Stânga. Așa e faul pentru mine. Dacă voiai să dai, era pentru noi. Domnul arbitru, băie băiatule! Robertel. Da, mă, incredibil. Achim. Du-te în zid, Robertel, în viteză. Stânga. 10 metri acolo. Hai, Tomiță. Pe lângă. Calm, fii calm, bravo! Dar joacă pe jos în centru, că e singur Robertel acolo, că vine la pas. Hai, Robertel! Dă-o, dă-l la mine. Achim rămâi acolo prima. Bravo. Robert poate să intre primul și după aia. Robert intră. Bravo, arbitru, așa, nu mai te lua după ei, frate. Bravo. Ia uitați-vă la ăla cum face. Uite copilul cum s-a ridicat, na. Hai mă, Bănele, băi. Ia-ți-o, Mario! Uite-o mai aici! Lucas, nu mai stai acolo și vine pom, da? Ia-te la joc! Dar cu curaj, Mario, dacă fii cu curaj! Bravo, Tomiță! Faci părare și l-ai cu Achime, singur. Deci 2 contra 1.
Hai, nu-i nimic, hai. Hai că e timp, hai. Șut! Bravo, bă! Alo! Bravo, Tomiță, bravo! Da, uite, bă, cum cer gol, nu știu, regulament, nu știu, vor golii. Ce ești, Lucas? Bravo! Oh. Stai în fața lui acolo, Lu. Darius, dacă te uitai la meci, doar acolo dublează. Mai mult atât ce să zic. Bravo, Mario! Achim! Mai repede, Robertin! Hai, bă, Nele, toate le vrei, frate! Auzi, băi, uite-te la ceas, că mai era un minut. Te-a fost teamă să mai lăsă? Incredibil.